Salutare lume, bine v-am regăsit la un nou gameplay cu Minecraft. Am pornit o lume nouă, am dat decât cufăr bonus, luăm ce e în el. Ok, luăm și chestul că avem nevoie de el. Sper să vă placă seria, aulă ce-am făcut. Mie chiar îmi place, bine mie logic îmi place. Simt și pe cam greu aici în cauza că nu s-a... Se face foarte greu lumea asta. Ce ai mă mouse? Luăm... Asta trebuie să facem o casă undeva. Cred că facem aici. Aici pe undeva. Să dăm astea la o parte. Hai. Da, mâine începe școala. Sunt trist. Acum, deci, n-am apucat, nu știu. Acum o lună de YouTube. Și de acum o lună până acum n-am găsit niciun program, decât acum l-am găsit. Și mă enervează că acum trebuie să stau cu temele, cu învățatul, cu caca. Da. Apropo, am observat că mi-a scris un prieten, bine, nu cred că pot să-i mai zic așa, că sunt praf la Minecraft, chiar am vrut să fac și am filmat cu telefonul. Dacă n-aveam programul atunci. Și vreau să-ți transmit un mesaj, mă, Cristi, mă. Ești un fraier, ai capul mare și că e rovinetă, pardon. Robinetă. Ai urechile alea de elefant. Ai nasul la pistol de apă. Da, nu cred că trebuie să mai zic că te-am făcut destul de râs. Așa că nu mai comenta. Că știi că tu stai lângă mine și dacă mai comentezi, ți-o încasezi. Bă, ce țipă copiii ăștia mici. Da, n-am lemne. Facem din asta că oricum n-avem nevoie de el. Facem așa un topor. Ok. Facem o sabie. Ok. Facem un chest și încă un chest. Și punem proștile astea aici. Mărul cred că îl trebuie să-l țin. Aoleu, stai. 2, 3, mai trebuie lopoțică. Bam. Te-am văzut un purceluș. Salut, ce faci? Da, ce s-a blocat așa? Uite aici. Ok, sper să vă placă. 30 FPS-uri și aici în jos tot am 19, bine, e bine. Dacă filmam cu Fraps acum pe lumea asta aveam vreo jur de 15 FPS-uri, atât de prost e ăla. Dar na, eu ambițios am vrut să fac și na. Până la urmă am descoperit, trebuie să mă ia piatra acum. Până la urmă am descoperit cum. Și e bine. Da, ce să zic. Le bag aici să fac lemn. Dacă le fac lemn, asta e că pot să fac și aici, am uitat. Mereu uit. Da, trebuie să mă fac lemn. Fac aici lângă casă.
Dar e să jucăm noi așa. Normal. Mă dau ciorul se vede. Eu sunt obișnuit. Numai că jucăm tot așa, că mie îmi place. Cred că numai așa o să joc. N-am pare rău dacă nu vă place, dar nu pot să joc bine decât așa. Că dacă sunt obișnuit. O să vă obișnuiți dacă vă uitați foarte mult la mine. Vine foarte mult, n-am ce să zic. Dacă vă uitați în fiecare episod, vreo 5 episoade, o să vă obișnuiți sigur. Ok. 5. Ok, să facem aici 8 bețe și facem întâi un târnăcop. Facem după aia ăsta la fix pentru tot. Facem o lopată. 4, așa. Și o să biucă una. Gata. Unde îl băgăm aici? Ok, acum trebuie să adunăm foarte mult lemn ca să facem căsuța. Pare rău că se aude așa, dar sunt afară mereu. Bine, nu mereu, când stau la bunici, mereu mă joc afară. Când... Aoleu, stai. Normal. Dar nu e peștere. Hai că mai săpăm pe aici. Să găsim ceva, dar nu cred că găsim nimic. O să găsesc iron. Adică stai că întâi trebuie să fac. Da, o să fac... Asta pe limba. Să fac... Cum e bă? Dacă sunt atent aici. Așa, să fac... ăla mă, cuptorul. Nu știu cum se zice în fireplace. Nu mai știu, mă rog. Facem acum, nu contează. Ce e asta? Furnal, așa. Nu venea, mă. Mai fac unul. Ok, astea băgăm aici, asta aici, asta aici, asta aici, asta aici. Băgăm aici. Pac. Ok. Ciudat. Ok, punem aici. Ce mă enervează lag. Lag. Ok, cât am filmat 8 minute. Ieri am făcut un episod, dar îmi place să fac episoade cu Minecraft. O să ne întrebăm. Așa. Îmi place să fac episoade cu Minecraft. Musca naibii. Și să dați like, subscribe, mai ales subscribe, uite un porc. Hai bă, mori. De ce se mișcă așa în lag? Și mi-a Optifine. Îl aveam, dar nu mai am Minecraft-ul ăla care pot să-l bag. Am alt Minecraft. Mamă, dar ce țipă bunica. Mă, tăcezi, mă. Nu poate omul să filmeze, mă. Omne ferește, mă. Așa. Hai, mă. Fă-te odată, mă să mai iau lemn eu. Dar de ce iau ăsta albul? Că n-am ce face cu el. Vreau să fac pe jos, dar nu vreau. Lasă. Fac din lemn normal. Nu mai vreau să fac. Asta pare ca un covor dacă faci. Aoleu, stai.
Asta luăm și de aici. Așa. Punem aici, o să vină zombie. Trebuie să iau toate lemnele pe care le am. Din asta fac ușă. Hai repede. Ok, haide, hai, repede. Repejor. Deci aici facem casa. Plecați de aici că filmez. Aici facem casa. Talibane! Pleacă de aici. Du-te și ne așteptăm în altă parte. Eu pun cu tableta aici. Dacă faceți glăgie, vă bat. Așa, uite. Ce naibii, mă? Fac asta aici. Asta aici. Ok. Cred că e destul de mare. Bă, ce se mișcă, mă, așa mouse-ul? Așa, mă. Aici, așa. Dă-te să numărăm. 1, 2, 3. 1, 2, 3. La fix. Aici. Aoleu. Hai, bă. Trebuie să urc. Pun aici. Trebuie să iau lemn că nu mai ajunge. Bă. Nu merge greu mouse-ul. De ce ești că filmez? Așa, spun asta aici. Aoleu, mai am 3 lemne. Ia mă joc. Aoleu. La toată populația strigă, țipă, tot aia. Băi, joacă-te la Goni City. Aia îmi pleacă de lângă mine, faci gălăgie. Pleacă de aici. Du-te lângă mine, treci acolo lângă Taliban. Mă duc aici. Gata. Nu, lăsă. Lângă Talibanul am zis. Bă, ce mă enervează ăștia mici. Ce te joci? Cine? Uite. Uite că are treabă. Că este joacă, nu este mai. Să filmează. Nu vezi că filmez? Deci chiar? Uite, na, că filmez. Pleacă de aici. Mi-am stricat videoclipul din cauza ta. Nu, ce mă enervează, bă. Taceți din gură. Vorbiți în șoaptă. Bine, oricum nu zic nimic aici. De ce ați venit toți aici? Eu mă joc pe tabletă. 2, 4, 5. Aian? 5. 5 copii lângă mine. Și toți mici și fraieri. Asta e în clubul nostru, da? Deci astea vreau să le pun Da? pe aici pe jos. E în clubul nostru. Ia tăceți, mă! Mă, tăceți! Dă-mi. Aian! Mă lasă-mă. Vrei bătaie? Uite.
Mamă, ce mă enervează copiii ăștia mici, bă. Bă, ăștia mici. Poate omul să filmeze. Mă să omor niște schelezi că vreau. Ia stai, mă, un pic, mă. Doamne. Olea. Ok. Ok, mă. Aia, taci din gură, uite un zombie. Uite, să trece prin mine. Bă. Sofia, casă. Cu păpușile. E un porc. Vorbiți? Hai, Maria! Dă-ți aia încet. Dă-ți aia încet. Ia, fă. Dă încet. Uite, ăla. Ce sprâncene are. Eu, apoi tu, apoi Carina. Cine vrea da consiti? Mario! Ce-ai cu firul meu? Vițule la noi nu face așa. Hai. Deșteaptă. De ce ați venit toți aici? Noi dacă nu avem pe ce să punem. Tu ai pe ce să ții tableta în mână. Noi... Mor din cauza voastră. Mă lăsați în pace. Hai, nu dai drumul. Uite. A venit băieții aici, vii și tu, Maria Țațu. Nu începe să băgat așa. Țața Floare.